Dă-vă și mie, bă. Am mâncat ceapă. Poate... Dă-vă și mie, bă. Am mâncat ceapă. Poate... Uite. Iulian, stai că dai la post. Hai, Iulian, aici. Toată lumea e... Filmezi deja? Ia, nu, început deja. Filmează și banca de serviciu, să vadă. Un coș sau ceva de genul? Ceau, Marcel. Rici la posă. Cine? Hai băieți, vă vreau răi! Buscă ploua. Păi nu! Nu, așa ai fost cu minte. Ce ai freză tare. Du-te la ele să te bandajează la cap, că nici nu dai în coș. Ce freză tare. Tu ce ai făcut, mă, Iuliane, mă? Flop. La mână, hă? Unde? A, pe și Dar cât ai strâns de ăla? De hârleți? Ai strâns-o? Vrei altceva. Schimbă mâna, tati, că n-ai făcut păr. Este pe și pe curs. Hai, Ariașu! Ariașu, sunteți voi! Și de-ai tap-tap. Și noi, și toți. Hai pe ei! Stați greu că e cu minte! Ridică pantalonii, Remus! Nu mai are zi și faceți poză care aveți iPhone. De-aia zic. Ia, dar cine și-o comanda 16, nu știți? Nu știți? Eu nu le fac, mă, că nu sunt lot. Ei, pula mea, ce să le fac, pula? Hai că vă fac. Să ia că așa telefon distrus nu mai vă stă în viața ei. Să bat pula mea. Ce-a făcut fratele tău la mână? Iulian? O spate o grădină și să facă chitură. Săpat tare, mă, ce Am crezut că o băut asară. Are aici ceva injectat pe piele, da. Am crezut că o băut asară, să devin o spart și geamuri. Cum? Am crezut că cum o băut asară, o spart și geamuri. Nu, mă. Hai, ne Remus! Păi, păi, păi! Ce anume? Vine de la vestiarul de la oaspeți. Du-te, 2, 3, 2, 1, mai tare. Cum? Ariașu! Turda! Remus, acolo te riu, tati. Adu după aia pe aici, au. Remus, adu apă aici. Cine să știu cu care jucăm? Crăciunești. Cu Crăciunești jucăm. Nu, pe Dumnezeu. Hai, băieții! Hai, băieți! Îi se bag acoperire. Vezi de hârlezi, Iulian? Singur, singur! Singur, singur! Hai, până fata că nu văzut auto. Bravo, bă! Ceau, salut!
Afară. Mai unul în mijloc. Siamo voi! Pieno Edre! N-ai pe nebun. Tăgeană pe nebun. Bravo Giurca, bravo! Am jucat de acolo. M-a speriat puțin. Nu. Și cum Se frică de ai ăștia. așa? Se frică de ăștia. Dă pe Adi, dă pe Adi! Dă pe Adi! Dă-mi chic! Dă-mi chic! Nu, curtea sport. Bravo! Mă băga mea. Bravo Fermi! Bravo, Remus! Schimbă. Bravo. Bravo, bă! Bravo, Iulian, bravo! Calm, nu nimic! Când are meciul? Când are meciul? Nu știu. Nu joacă bine ăsta. Bine, Adi. 0-0, frate, numai cum a început. Face. Așa, Iulian, atât, Iulian! Atât, Era Iulian! Coutinho! Bun, acum! Vali! Aveți grijă că tot timpul vă pleacă doi aici în spatele vostru! Du-te tu, Adi, du-te, Adi! Paul! Dani! Dă pe a doua! Dă-l pentru Remus din prima cu capul! Mai în exterior. Te strângi acum cu ăla. Calm! Ce mare e la Sigur, Iuli, vine spate! Bravo, Dani! Hai che bine! Bine șutat. Bravo, Iuli, mai sus un pic! Bine șutat să dea acolo. Dacă dea până perfect. Un pic mai încet. Da. Adică s-a dat tare până și să dea. Hai fiecare com, sunt doi oameni liberi acolo în centru! Nu-i bine. Bravo, Adi! Și bine intrat, ai văzut? Cine e arbitrajul? Adi, da. Bravo, bine strâns acolo, bravo! Nu, Adi ăsta, Adi, Nu mă, zic că cine arbitrează? Pap. Pap? Băga mea și pe Eu, ce bine. Intră, Iulian! Nu mai prinde, a prins-o. O prinde, n-are cu ce să dea. A ieșit. Are musul băut asta, rău. Care nimic, mă. Aia nu. La noi, mijlocaș stânga Ien și mijlocaș dreapta Iulian. Ai văzut? Acum trebuie să fie în forma lui, Remus mă băut. Dă-i cu papă. Bravo, bă! Da, și Mirciu, Vali, Adi și Dănuț. Da, Iulian? Iulian e mijlocaș. Dar nu vezi aici. L-a lasă pe Adi în spate, știi? Nu mă rezervă asta. Poftim? Nu mă rezervă asta. Bravo! Eu și...
Și Hai că bine. Adi, da, nu Adi, Andrei. Così per lui scuso io sei ciotta a rizzo. Bravo. Atât, Grațiu. 0-0 scorul. Dominăm. Tap, donați. Mengo, Domnul Mengo. a făcut după aceea. Cum ești, Adi? Aveți grijă acum aici. Hai, atenție. Hai, trage acum, trage. E la loc, e ok, hai. Hai și mijlocul, Mă, de 2 refăr. minute început meciul. Ce? Mă, de 2 minute început. Ibasnok! Unul jos! Nu. Bine. Da, mă. Oh, Adi. Mai departe, mai! Dani! Dani! Cere mingea acolo când e așa. Hai că bine. Cere o adâncime acolo între ei. Ce fain luptă cu Franța. Iulian, ține locul. Hai înapoi, Iulian. Acoperă, Iulian. Bravo, mă, noi. Bravo, Iulian. Gata acum. Hai, refăr. O săpat grădina și s-a făcut bătătură de ocuri sânge și are ceva gaură în palmă. Dar Ferice. Mai sus, mai sus, mai sus. Mengo. Așa, mă. Mirciu, dată la biletele albastre. Urmărește, Daniel. Nemeșic. Vezi că acolo. Da, mă, bravo, mă. Oșen! Bien! Edevil! Aduci-mi! Ești-i! Hai, Gaș, nu merg. Plânge la mă. Bă, așa se pare. A murit. Ea plânge. Vai, ce lovitură i-o dat. Săracul. Zeleșite! Ai nici l-au mișcat, ai nici comun prima dată. Și eu. Andrei, hop, simți mâna pe el. Să dă bine la faptul. Mi se pare că dă cu dreptul. Au fost ca hands. L-au atins! Marcela, tu nu vezi, dragă. Domnișoara, nu l-a atins pe... L-au atins, eu atins aici. Marcela, tu nu îți tragă. De ce dracu făcea pe burtă vere? O să scoate faust, scoate penalti. Dar ce are o adâncime, ți-am zis? Bagă-te între ei! Iulian, hai, Iulian. Bravo, bravo. Dani! Nu amândoi. Dani! Dani, ascultă-mă un pic. Prea în față vii, mă, nu mai vini, nu te mai retragi atâta. Rămâi acolo între fundaș. Andrei, și Adi când iasă el să plece Adi, știi? S-au venit amândoi. Adi! Pula mea, viaspă. Adi! Împinge mai sus pe Dani. Cum? Adi Chețan. Nu făcut ăsta cap. Numărul 4.
Bun? Da, dă-i. Pleacă, bă! Hai, Iulian! Pleacă, Iuli, nu te opri! Noi! S-a ridicat! Noi! Asta nu e la fotbal. Eu am văzut și efectiv am probleme. Viene cu tine, Ivan! Vende, Ivan! Vende! Nu, de nu, zute, de nu. Dă-i. Acum zice, prin cască, că nu a fost. Da? Da, Nu-i la fotbal. Nu, are mă. Așa. Nu a fost. Ia zic că nu-i la fotbal, el nu-i la fotbal. El trebuie să dau la prof. Cred că e o problemă cu regulamentul fotbalului. Nici de-abia chisul. Hai, bă, acum la picioare. Dar Hădărean să joacă, scorul e 0-0 deocamdată. Cât e ceasul? Și 8 minute. Singur radical! Cam nervos, adică. Nu, așa faci eu. Viene Coutinho! Da, bă! Hai, Iulian! Vede Dür! Bravo, Adi! Bravo, Adi! Bă, Adi! Mai calmă și cu pasele alea la om, câte din pasele alea greșit? Ono, Giucnetti scontro! Nimic. Bravo Norbi! Mai atent și de pasele la om, câte pasele aproape le-ai greșit? Cu Crăciunești jucăm. Ăla cine mă ce stă acolo? Așa? Bă, ăla ce stă acolo? Din partea aia. E observator, că e. Ei, Paul! Hai, Mircu! Cum se numește ăla care nu e? Păi, doi tușeri și unul central. Una acolo, una aici și unul central. Acolo stai între ei, Dani. Iulian! Stai Hai, Iulian, cere. deviază un Cere, Iulian. după ea. Dă-te și de Iulian. Singur! Am frigut, nu? Am frigut. Un pic. Hai! Rațiu! Nu mai joci așa în spate, că nu mai ești fundaș, ești mijlocat. Vorbește un pic cu el și informează fiecare jucător. Jucați, numai voi jucați acolo la centru. Ia și el, Iuli! Sunteți singuri acolo. Puneți o mică mingea jos și vorbiți și ajutați-vă mai mult un pic. Sunt bravo, e frig. Era mare distanță între ei. Toma, Gene! Acolo, atenție. Vede! Du-te, Iulian! Iulian, Da centru! Come? Bravo! Mai sus, Adi, mai sus! Hai! Du-te peste! Egy egyedül vagy! Most jön! Vissza! Hamarabb! Pune jos! Adós! Bravo, Alex! Bravo! Mi s-a părut că da și încă. Alex! Ești bine? Bravo!
Ni. Ian! Ce părere ai? Ai o părere bună? O jucare minge. O jucare de aia minge pe ea. Hai, Iuli! Bravo, Remus! Nu-i nimic, hai să ne întoarce la joc! Schimb. Pascal. Poți să faci Din șcurul. Filmezi tu repriza ta? Dacă nu te bagă cumva. Ce? Filmezi tu repriza ta? Nu. Ce ești în camera mea? Ai și funcție de echipă. Bine, nu? Da, nu va. Când se termină ăsta sezon? Campionatul? Când să înceapă returul? Când începe returul? Cum? Când începe returul de campionat? După ce trece iarna din ce știi. Eu atunci am venit. Eram atunci la mult, am mers destul de mult cu ei la sală, la teren. Și de atunci m-am dus să merg la echipă. Bravo, Feriche! De atunci ai vrut să viu și eu. Să joc cu legitimație. Da, să zice de Andrei. Danul! De Andrei să facă. Da, nu, că deja ai vorbit cu Mirciu. Și au vorbit Mirciu cu Andrei și cu Adi și o că când merge să înceapă returul, nu-i face. Ai atins mingea, dai în aut acolo! Feriche, a kettő között állsz! Ott! Vagy Gyurkát adjadok akkor! Úgy! Semmi van, jól van, be van fejezve, bravo! Ungurește, vorbește. Julian, hai greșit acum, mai mai încoace! Dacă o deviază la cine o să... Eres, bine, fordui meg! Urmărește tot timpul deviarea lui Adi. Bun! Bun! Bravo! Bine ați încercat, bravo! Ai văzut, Dani? Calma. Ai. Bravo, bine ați bravo! Și-o dat overul. Vine din spate! Pune piciorul pe ea. Ne merg alături! Bravo, Alex! Nu grăbi, Alex, nu grăbi! Singur, Atiu! Simplu! Bravo, Mengo! Bravo, Gerte! Hai cu distribuiri și cu tap-tap. Iuli, tu trebuie să strângi, s-am zis, pe faza noastră de atac, tu trebuie să strângi tot timpul în centru. Bravo, Iuli! Hai, bun! Nu-i nimic! Hai, Remus, mișcă-te un pic acolo! Hai, Iulian! Simplu, singur! Urcă, Națiu! Bravo, Aia era să se piedice aia. Că nu mai pot dintre ei, mă... Bă, Dani! Gata! Bravo, Alex! Hai că bine! Da?
Te-ai băgat printre 26 și colț la 16 metri. Ce vrei mai mult? Bravo, bravo! Nici mă, Alex, câtă lume se uită. 45 de persoane. 45. Salută! Salut! Dacă nu zice lumea Mă nimic. numesc Alex Cook, șapcă. Astăzi filmez meciul. Mâine apare pe YouTube. Intrați, dați un subscribe, like. Activați clopoțelul. Să mai vedeți meciul. Eu sunt Alex Cook, frate cu toporul. Am născut în Hădăreni. Fac grele. Zic că fac grele. Du-te, Iuliana, du-te! Du-te acum! Așa, mă. Sime. Că mi se gata, am făcut zacă. Nu am făcut, că m-am făcut când am fost mic cu Petru. Adi! Bravo! Acolo! Te-ai dus? Bravo, Iulian! Prima și eu făcut pe fentă. Așa Dai un trebuie. pic în picioare în fața lui să vezi ce vrea să facă. Asta e rolul tău. Am un coș, dar nu-i bagi. Pe frunte, îl strângă. Urmărește deviere acum. Dacă vine aici. Bun, intră! Bă, ți-am găsit nume. Cook filmează. Schimbă-ți numele pe Insta. Cum de H. Nu știu ce de la Hădăreni. Haide, serios, mă gândeam că e un nume de acum. Acum am realizat eu. DLH, Alex Cook, de la Hădăreni, Mărcu Golbanu, DLG, de la Gheza. Nu-l suport pe DLC, țăganul de la Chezani. Lasă. Dă-te de sus, bă. Unde e predicatul din propoziție? Băi! Ei, doamnă arbitru! Pornește Lina, că până te cheamă ajuns. Am zis. Vorbește, mă! Omul a murit. Auzi că omul a murit. Zi pe litere. Că nu te enerva. Tac, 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 că dă. E greu să vă ridicați tribunele aici și să Dar nu l-am auzit, la Lina, nu i-am dat. Păi la Lina i-am dat, de azi la Lina, pornește Lina de acum, că pe când ajungi acolo te cheamă. Iulian, tot important. Urmărește deviarea lui Adi. Scor 0-0. Haide. Hai că pe la apă. Filmează-l pe băiatul Cafeaua, influencer, vine să vadă meciul, să vină și lumea. Banca de rezervă. Nu-ți rezervă, că suspendat. Că bancă de rezervă. Hai, deci încolo. Oamenii noștri peste tot. Acum arată meciul, că de-aia sunt oameni la meci. Cu cine joacă? Cu Crăciunești. Dar comentează un pic. Hai că întoarce. Bă, tu fii ca ăia. Mingea acum la albaștri, acum fac pressing-a noștri, zi. Acum, da. Da, ai grijă. Cu Crăciunești jucăm. Pe ăla. Dacă v-ați oprit, da. Când trebuie să se oprească pentru unul, nu se oprește când pentru ăla s-a oprit. Andrei,
Domnișoara în teren. Hai simplu acolo! L-ai vindecat? Jucăm cu Crăciuneștiul. Eu ce l-o făcut. Du-te, Iulian, du-te, Iulian, du-te, Iulian! Du-te, Iulian! Ai. Este tăcut. Hai, atenție acolo, Vali! Zi, Vali cu remorca. Vali, joacă din nou. Noi o scos puiul. Adi fără, dar are pană. Gata, mă, azi. Nu, fost mare. Ea nu știe, cred că cum să... Nu cred că știe cum să cuplă. Hai, mediașul! Dacă nu vorbește cu oamenii, dacă ar vorbi cu oamenii, ar veni mai mult pe mine. Cheamă-i, mă, la meci. Cheamă-i la meci. Ia, să vină. Haide să hădărul la Da, meci. și scriu oamenii. Nu mă bag așa. Cine difuzorul mai departe de tine? Veniți la parfumul azi. Ia. De la Plădin? Bravo, bă, Dani, bă! La ce parfum? Bravo, Ceva Dani! parfum. O să ceva parfum. De gane! Hai, mă, un pic, hai aici. Hai un pic! Nu, de gană șchiop! Hai, cu aminte Olga, mă. Hai, Olga! Hai una acolo în fața apărării! Feciula! Uite, acolo veni! Nu-i nimic, Dani, nu-i nimic! Mai atent un pic! Bravo, Dani! Dani, vezi că atât noi! Bravo! Bravo, bravo! Are! Hai, bravo, bravo! Chiar l-a Hai că bile! Hai, de ce nu pare bun? Avea la pădină săptămâna alta ca altă Ia, la 100. Nu mai joc. permise la prost. Tema că nu ți lasă, mă, tare. Atenție! Dauciu! Ceva sexy. Da, tati. Patru. De 3. Mai ține până stați la cămină când se gata. Vii? Asta-i Vali! Fac sarmale, auzi? Numai ce poți. Bun, hai, Alea! Toino! Nu la cap, ce? O da scurt. Eu da. Dar odată ce eu da drumul... Trece mingea aia piciorul!
Bravo, lasă afară! Dai și ușor! La Hădăreni meciul. Nu nimic, Adi! Hai, Adi, hai, Adi! Pasă la Adi! Bă, dracu, tu faci la unul. Nu prea brăjală face. Nu mă pot vorbește. Simplu, simplu! Hai, Hai, Adi! A, mâna! Ei! Adi, mai mare? Mai pot? Ha? O scăda. Ușor, cald, cald! Acum, Iulian, ai. Mâna, nimic! Salut, Ovidiu. Vorbește cu... Salut, Ovidiu. Băiate, am zis de 10 ori unde să joacă, beleaște și tu urechile. Stau în casă și... Bă, dar dacă i-am zis de 10 ori și după adică și înjur aici pe chat. Se joacă la stadion Arieșul Hădăreni, vis-a-vis de Cămin. Sala principală numărul 17. În spate la grădină la Cătălin Chețan. Mulțumim de urmărire. Da, bă, un faul! Stai aici, bă, făcut. Ia dispar. Mă, nu știu, nu înțeleg de ce nu cad, mă, mâncați așa cu la cada oameni. Deși ăsta Remus efectiv... Hădăreni. Atâta că nu mai a avut forță, că dacă nu se ducea. Eu nu înțeleg, bă, toată lumea caută faul să simuleze. Bă, mă frică, Dani. Noi în viață vă știți că Cum redu? Arieșul Hădăreni cu scânteia crăciunești să joacă. La stadionul din Hădăreni. Bravo! Băi! Bravo! bravo, bă, hai că se poate, bravo! Nu mă pot. Hai! Da, Mengu, bravo! Du-te, refăt! Avea bubă în cotisorul. Contra, afară. Bravo. Ce e că te lăsă? Calmează-te un pic, mă. Calmează-te și dă pasa simplă. Simplu, hai, Iulian, ajută! Acum, bă, ce vrem? Ei! De unde a venit ăla? Bravo, Vali! La Crăciunești. Păi nu, nu lasă, bă! Ai, ce o friză! Karate Kid! Hai un pic atenție acolo! Ce se cade? Uite, Iulian, nu stai lângă el! Iară Cichi! Adolf Smith! Ăla la dansa. Mama, ia... Dar nu mai faci. El să dansa, nu mă duc. Asta să stai, Asta se face.
Egyedül! Ăsta-i din spate! Dă ceva, fratele meu! Tényleg mit csináltok otthon? Hagyjátok le a labdát! E uite mai schiașă, uite. Papi, de treabă azi. Mai concentrat un pic. Hagyjátok le a labdát, nincsenek! No, because and I don't like this. Nemesi! Duplázzasz! Bravo, Mátyás! Come on, ref! Bravo, Bărațu! Bravo, Bărațu! Bravo, Bărațu! Mozogjatok el! Exact. Uită-te la meci. Hai, Dani, șoate la alții. Gata, gata, bă, Remus! Oh my god! Bravo, mă! Șor, ține locul! Ține locul! Bine, Dănuț! Mirciu! Ajutați-l voi, că voi vedeți! Dănuț! Cine de boti? Iulian, calm! Egy a másik fele! Még tovább! Bravo! Gyere a labdára! Plânge Remus! Ăsta nu este ușor. Au! Boti, gyere, mert nem boti! Acum, lasă, frate! Játszadjátok a színplát, te! Opa! Bun! Hai, bravo, mă, bravo, bravo! Bravo, Remus! Scorul 0-0, Odegan. Vezi că e dat. Ne-ai jucat? Ne-ai jucat? Mengo! Csinálják mindig az ember! Ieși, ieși, Iul, ieși! Dau, mă, morține! Hai, nu-i scoate Adi! Nu-i scoate Adi! Făcut una pe din ăla de... Așa, mă, cereți, mă, bravo! Nu vă dudați, s-o întorc! Nu vă dudați! Nu vă durați, nu nimic! Nu intră, bă, Dar și complici, bă, că în loc să dai aici frumos în bandă, dai pasă lungă în centru, mingea la ei. Hei, hei! Nu nimic, calm, calm, haide! Hai, refă, mijlocul, refă! Nu ești Iulian, e pe ăsta care dă Iulian! Calm! Csak hosszút tud adni! Adod fúrze! Ne nyert mi! Ține acolo, mă, bă, nu le-o da, mă! Nu le-o da! Ilyet nem láttam, hogy jól nyugodtan lehet játszodni otthon. Uite, Iulian, exact ce ți-am zis acum, mă! Iul, ești fără om, ești... Bravo, bă, Remus! Jó!
Dar dă la primul. Rămâi tu, Adi, acolo, rămâi tu, Adi! Adi! Nu s-a uitat. Unde ai învățat, frate? Dacă o dat una bună. Trebuie să-i duce acolo spre ce filmare. Ai prins, nu? Ai prins faza? Nu. Mango! Simplu acolo ieși! Remus! Du-te în fața, du-te acolo pe 16, du-te pe 16! Ia să te om liber acolo! Asta, Daniel, mai sus. Adi, tu. Dă-i, nu mai lăsa! Noi! Bravo, Iuliu! Matei! Calm! Bravo, Șumughiță! Așa e vere. Nu a fost. Cum nu? Nu a fost out. Nu trebuie să le vezi, le vezi. Asta ia să tătă mingea! Hai, pace, că... O citit regulamentul. Și uită mingea. Se uită la... Unde ești mingea? Bravo, măi, Rațiu! Bine jocul. Strânge acolo. Te și scoți pe tine. Ce mai gata, ai avantaj, a fost. Du-te, Rațiu! Hai, bă, că l-a lovit cu Da, bă, ceva, bă! Bă, l-a lovit cu colțul, bă, bă, dar uite-te la meci, bă! Doamne ferește! Vali, atenție la asta! Că te scoți din joc! Ai o gură de apă! Ia să sticlă de făcut acolo. La 2 nu te luăm în echipă, nu te mai mișca. Dani! Bravo! Nici mă călina asta să fugă. Ia mă, ce post bun are de asta golbanul. Da, ca omul. De ne udă în pulă. Ia, mă piși, nu vreau. Ce faceți? Pune-mă apă în sticlă. Face-mă ce viteză, da, ce afară. Mă bagi o să faci un... Sunt ăia, glezi,